realizeze un serviciu public constând în controlul de legalitate prealabil înregistrării în Registrul Comerțului și în acest statut al registratorului sunt prevăzute reglementări în legătură cu condițiile de dobândire a calității de registrator, cu atribuțiile registratorului, obligațiile acestuia, modalitatea de evaluare a registratorului, răspunderea și de asemenea încetarea calității de registrator. Trebuie să vă spun motivul, am și făcut o scurtă precizare anterior, motivul pentru care am abordat această temă a fost faptul că studiind legea 265, deși nu mă interesa la acel moment exact această problemă, când am citit actul normativ cu privire la condițiile pe care trebuie să le îndeplinească persoana fizică dacă dorește să devină registrator de Registrul Comerțului, am văzut că se face referire la faptul că trebuie să aibă, să fie licențiată în drept și să aibă cel puțin 5 ani vechime în specialitate juridică. Și de aici am stat și m-am gândit ce e asta, care va fi de fapt statutul registratorului? Va fi magistrat, va fi funcționar public? Ce statut juridic are acest registrator? Și de aici a început întregul meu demers științific, sper că științific. Prin urmare, în legătură cu condițiile, prima problemă, da, prin condițiile pe care legea 265 le prevede pentru dobândirea calității de registrator, acestea sunt prevăzute în mod limitativ de articolul 29 din lege. În primul rând, persoana fizică trebuie să domicilieze în România sau să aibă reședința în România și să fie cetățean român, cetățean al unui stat membru al Uniunii Europene, al spațiului economic european sau cetățean al Confederației Elvețiene. Prin urmare, după părerea mea, legea stabilește un dublu standard și domiciliul sau reședința în România și cetățenie română sau cetățenia unui alt stat membru al Uniunii Europene. O a doua, ceea ce nu este un element de noutate, având în vedere că și alte acte normative din domeniul dreptului afacerilor reglementează oarecum asemănător condiții pe care trebuie să le îndeplinească cineva, inclusiv în cazul ordonanței 44/2008, persoana fizică trebuie să domicilieze, nu este nevoie să aibă și cetățenie. Aici poate ar veni un element de noutate, nu doar domiciliul sau reședința în România, ci și cetățenia română sau unui alt stat membru al Uniunii Europene. De asemenea, persoana fizică solicitantă, candidatul, da, trebuie să cunoască limba română scris și vorbit. Drept să vă spun, n-am mai întâlnit de mult timp o astfel de condiție. M-a plăcut că a fost introdusă în lege. Consider însă că, sau rămâne să așteptăm să fie adoptate normele metodologice și să vedem exact cine urmează să susțină acest test, acest examen de limbă română scris și vorbit. După părerea mea, cred că este vorba doar despre persoanele care nu au cetățenie română, dar domiciliază în România sau au reședința în România și atunci evident că trebuie să facă dovada faptului că știu să scrie și să vorbească cât de cât corect în limba română. Nu cât de cât, ci la un nivel cât mai ridicat. O a treia condiție, persoana fizică trebuie să aibă capacitate deplină de exercițiu, la fel ca și alte acte normative relevante. A fost eliminată condiția vârstei minime pe care trebuie să o îndeplinească persoana respectivă, însă având în vedere celelalte condiții care trebuie cumulativ îndeplinite, am respirat ușurată că nu mai trebuie să ne gândim că de la 16 ani, dacă s-a căsătorit sau mai știu ce s-a întâmplat, poate să dobândească această calitate de registrator. Prin urmare, nu am nicio obiecție cu privire la faptul că persoana fizică, acest candidat, trebuie să aibă capacitate deplină de exercițiu. Așa cum am spus, ceea ce m-a interesat pe mine cel mai mult este cea de-a patra condiție pe care articolul 29 reglementează, și anume faptul că persoana fizică trebuie să fie licențiată în drept și să aibă cel puțin 5 ani vechime în specialitate juridică. Această condiție, după părerea mea, și cred că nu este doar părerea mea, stabilește un domeniu exclusiv sau pune bazele unei noi profesii juridice, și anume, așa cum am spus, cea de registrator la Registrul Comerțului, având în vedere că doar persoanele care au absolvit facultatea de drept, care sunt licențiate în această specializare,
pot dobândi acest statut. Și de aici, așa cum am precizat anterior, mi-am pus întrebarea care este statutul acestui registrator. Poate doamna Stoica, dacă dorește, își dă cu părerea, poate și domnul Ioniță, poate și doamna prodecan. Sunt chiar curioasă dacă urmează să fie reglementată. Chiar am o scurtă propunere de lege ferenda în cazul în care se va considera necesar să fie reglementată oarecum această profesiune juridică. Evident, nu cred că este o profesiune liberală, având în vedere faptul că acest registrator, veți vedea, își desfășoară activitatea în baza unui contract de muncă și de asemenea este numit în funcție prin decizia directorului Oficiului Național al Registrului Comerțului. Ca urmare, după părerea mea, este un fel de funcționar public, cred. Aceeași părere subscriu, nu un fel, eu aștept, sigur va fi, cred, funcționar public. Da. Nu se menționează în mod explicit, dar având în vedere toate celelalte incompatibilități, abțineri, declarație de avere și interese, acolo duce. 99% este un funcționar. Da, eu zic la fel. Bun. Ca urmare, în legătură cu teza a doua legată de această condiție, vechimea de 5 ani în specialitatea juridică, evident, persoana respectivă poate să fi fost anterior magistrat, avocat, notar, executor judecătoresc, consilier juridic, practician în insolvență, orice profesie juridică pe care un licențiat în drept putea să o exercite. De asemenea, persoana fizică nu trebuie să aibă antecedente penale. Aici se face o precizare clară ca urmare a săvârșirii unei infracțiuni de serviciu sau în legătură cu serviciu sau a săvârșirii unei infracțiuni cu intenție. Prin urmare, articolul 29, în teza cu privire la această a cincea condiție, oarecum stabilește limitele săvârșirii acestor infracțiuni. Dacă este vorba, în primul rând, să nu fie vorba de infracțiuni de serviciu sau în legătură cu serviciu, adică abuz în serviciu, neglijență în serviciu, purtare abuzivă, trafic de influență, dare, luare de mită, primire de foloase necuvenite și, de asemenea, orice altă infracțiune care a fost săvârșită cu intenție. Ca urmare, dacă ai săvârșit o altă infracțiune dar fără intenție și nu are legătură, nu este infracțiune de serviciu sau în legătură cu serviciu, teoretic, din punctul de vedere al legii 265, nu ar fi o problemă. La fel, nu cred că este un element de noutate, nu este o situație, o soluție unică a legiuitorului și în cazul profesionistului comerciant, persoană fizică, se face referire la faptul că persoana nu trebuie să fi fost condamnată pentru săvârșirea unei infracțiuni în domeniul economic. Prin urmare, din câte constat, tendința, opinia legiuitorului este de a limita sfera infracțională, să spunem, la faptele penale grave, la infracțiunile care au legătură efectiv cu activitatea respectivă. O altă condiție nu am detaliat-o, am precizat-o pentru că așa face și legea. Persoana fizică să nu fi fost lucrător operativ, acoperit, informator sau colaborator al serviciilor de informații. Evident, aici este oportun, deși dacă stăm să ne gândim, suntem la 32 de ani de la Revoluție, persoanele, bine, nu e vorba doar de colaborator al securității sau că nu la așa ceva se referă, dar putem să avem în vedere și astfel de persoane care după 30 de ani de la acel moment sunt în pragul pensiei, dar această condiție se referă la persoanele care fac sau nu fac, oarecum fac parte din serviciile de informații. Întrebarea este doar cum se face această dovadă. Dai o declarație pe proprie răspundere că nu ești membru al serviciu sau colaborator sau informator sau mai știu al serviciilor de informații sau întrebi Serviciul Român de Informații dacă X este de-al dumneavoastră. Rămâne să vedem eventual dacă prin acte normative ulterioare se vor face mențiuni cu privire la această situație. De asemenea, persoana fizică trebuie să fie aptă din punct de vedere medical și psihologic, evident, mai ales psihologic după părerea mea. Și evident, cea mai importantă condiție, persoana respectivă, candidatul, să fi promovat examenul sau concursul pentru ocuparea funcției respective. Așa cum am precizat, registratorul, calitatea de registrator se dobândește în urma concursului.
Evident, urmează să fie adoptate ulterior și normele metodologice, iar în urma rezultatului stabilit în urma concursului, urmează ca persoana respectivă, cea care a câștigat concursul, să fie numită în funcția de registrator printr-o decizie a directorului general al Oficiului Național al Registrului Comerțului și, așa cum am spus, este o funcție de specialitate juridică, este un funcționar public până la urmă, iar exercitarea acestei funcții va constitui, evident, vechime în muncă și, evident, în specialitatea juridică. Apoi, cea de-a doua problemă pe care statutul registratorului o reglementează se referă la atribuțiile acestuia. Evident, așa cum a spus anterior și domnul avocat Dioniță, registratorul va îndeplini toate operațiunile care sunt, va soluționa toate cererile care sunt transmise Oficiului Național al Registrului Comerțului. Prin urmare, va soluționa cererile de înregistrare a profesionistului comerciant, persoană fizică autorizată, titularului întreprinderii individuale sau reprezentantului întreprinderii familiale. De asemenea, va soluționa cererile de înmatriculare a persoanelor juridice, va soluționa cererile de înregistrare a sucursalelor persoanelor juridice și persoane străine. De asemenea, va soluționa cererile de înregistrare a altor mențiuni, de îndreptare a erorilor materiale, de completare a mențiunilor respective, de radiere din Registrul Comerțului. În toate aceste situații, registratorul se pronunță printr-o încheiere, care, așa cum a spus și domnul avocat, atunci când soluția evident este negativă, este supusă unei căi de atac, fie la judecătorie în cazul în care este vorba despre o cerere formulată de un profesionist comerciant persoană fizică, fie la tribunal în cazul în care este vorba despre un profesionist comerciant persoană juridică. De asemenea, o precizare în legătură cu atribuțiile registratorului. Legea 265, evident, pentru că și legea 26/90 a făcut astfel de reglementări, face câteva referiri și la fondul de comerț și la elementele fondului de comerț. Mai precis, în articolul 3, litera R, atunci când se oferă definiția unor termeni, se oferă oarecum neașteptat o definiție a fondului de comerț, având în vedere că multă vreme nu a existat o definiție expresă în această materie. Și face referire noua lege 265/2022 la faptul că registratorul de Registrul Comerțului verifică disponibilitatea firmei și îndeplinirea condițiilor pentru înregistrarea acesteia. Nu se face însă referire și la emblemă, cum făcea vechea lege 26/90. Și de aici, evident, putem să ne punem tot felul de întrebări. Ce se întâmplă cu emblema? De ce nu se regăsește și emblema ca atribuția registratorului de a verifica și emblema? De asemenea, când în articolul 3, litera R din legea 265 se oferă definiția fondului de comerț, ni se spune că acesta reprezintă ansamblul bunurilor mobile și imobile, corporale, necorporale, și la bunurile necorporale, mobile necorporale, ni se precizează, aici la fel o altă întrebare, dacă este o precizare expresă, adică limitativă, sau doar exemplificativă, care sunt aceste elemente necorporale ale fondului de comerț, și anume mărci, firme, embleme, brevete de invenții, VAT comercial. Unde este clientela? Ni se spune în definiție utilizate de un operator economic în vederea desfășurării activității sale și atragerii și menținerii clientelei. Ca urmare, definiția face referire la clientelă, însă nu include în elementele fondului de comerț. Și atunci, la fel, este timp suficient să dezbatem dacă, evident cu ocazia altor conferințe, dacă și ce se întâmplă cu clientela, ce se întâmplă cu emblema și așa mai departe. Bun, aceasta cu privire la atribuțiile registratorului. O altă problemă pe care statutul registratorului o reglementează se referă la obligațiile acestuia. Unele sunt expres prevăzute de legea 265, altele, după părerea mea, se subînțeleg. Din punctul meu de vedere, evident că se subînțelege obligația registratorului de a-și îndeplini
cu bună știință, cu bună credință, obligațiile stabilite în fișa postului. De asemenea, obligația continuă de dezvoltare și pregătire profesională, care vom vedea ulterior că îi va corespunde și procedura de evaluare a registratorului respectiv. Dar cu privire la obligațiile expres prevăzute în sarcina registratorului, avem obligația de abținere de la soluționarea cererilor de înregistrare în Registrul Comerțului atunci când acestea sunt formulate de soț, soție, rude, afiind până la gradul 4 inclusiv, și de asemenea de soluționarea cererilor de înmatriculare a persoanelor juridice atunci când, la fel, soțul, soția, rudele, afiind până la gradul 4 inclusiv, au calitatea de asociați, acționari, directori, cenzori, administratori și alte persoane împuternicite. La fel, mi se pare foarte oportună această prevedere, care la fel seamănă foarte mult, după părerea mea, cu obligația de abținere pe care o are magistratul, da? Atunci când are de soluționat o cauză în care una dintre părți este soț, soție, rudă, afin și așa mai departe. Și de aici, de multe ori m-am gândit dacă nu cumva este oarecum, n-ar putea fi văzut cumva ca un magistrat acest registrator. De asemenea, o altă obligație, obligațiile registratorului, așa cum am spus, sunt cam puține, după părerea mea, cel puțin cele expres prevăzute în lege, obligația de completare a declarației de avere și de interese privind integritatea în exercitarea funcțiilor și demnităților publice. Evident, la fel este absolut oportună stabilirea acestei obligații pentru a înlătura orice suspiciune cu privire la modalitatea de îndeplinire a atribuțiilor care sunt stabilite în sarcina registratorului. În legătură cu evaluarea registratorului, așa cum am spus, deși nu este obligație expres prevăzută în lege, cu privire la pregătirea și dezvoltarea profesională în mod continuu, este stabilită însă această procedură de evaluare a registratorului în articolul 34 din lege, pentru a se urmări, pentru a se observa dacă registratorul respectiv îndeplinește criteriile stabilite de lege și anume se va avea în vedere dacă acel registrator este competent și performează din punct de vedere profesional, dacă nivelul cunoștințelor sale și deprinderile sale specifice se ridică la nivelul solicitat, dorit de Oficiul Național al Registrului Comerțului, aptitudinile sale personale, cum își îndeplinește sarcinile, îndatoririle și responsabilitățile înscrise în fișa postului și, de asemenea, dacă respectă regulamentul de organizare și funcționare. Evident, în urma evaluării respective, evaluatorul urmează să fie evaluat, să fie notat cu note de la 1 la 5, evident nota 5 fiind nota maximă, și în urma punctajului general obținut urmează să îi se acorde un calificativ. Foarte bine, evident, cea mai bună notă, să spunem, nesatisfăcător, cel mai rău. Surprinzător din punctul meu de vedere, și aș dori să fac aici un scurt comentariu, în legătură cu această procedură de evaluare a registratorului, articolul 34 alineatul 7 ne spune că dacă registratorul a obținut calificativul de nesatisfăcător, el urmează în mod automat să fie eliberat din funcție și trecut pe o altă funcție conform pregătirii sale profesionale. Aici am stat să mă gândesc care altă funcție, pentru că legea 26/90 nu mai face referire. Vechea lege 26/90 vorbea despre referentul de la Registrul Comerțului și directorul Registrului Comerțului, da? Care amândoi aveau oarecum atribuții. Referentul verifica documentația, directorul Registrului Comerțului, prin rezoluție admita, respingea cererile. Legea 265 face doar referire la registratorul de Registrul Comerțului și atunci întrebarea mea este dacă a obținut calificativul nesatisfăcător și urmează să fie eliberat din funcție, pe ce funcție urmează să fie trecut? Pentru că deocamdată, cel puțin nu am observat, în legea 265 nu este reglementată nicio altă funcție la Registrul Comerțului. Probabil că există, dar nu cunoaștem noi la acest moment. Evident, există reglementată calea de atac împotriva calificativului primit de
registratorul respectiv are drept să facă o contestație în termen de 15 zile de la primirea fișei de evaluare. Aceasta urmează să fie la fel soluționată în termen de 15 zile de la sesizare de către directorul Oficiului Național al Registrului Comerțului și 2 directori. Decizia prin care a fost soluționată contestația la rândul ei va putea fi atacată și la instanța de judecată în termen de 15 zile de la comunicare. În legătură cu angajarea răspunderii registratorului, articolul 35 din lege spune că registratorul se va putea angaja răspunderea civilă, disciplinară sau penală în exercitarea atribuțiilor de serviciu. Am spus că legea nu face o referire expresă la obligația registratorului de a-și îndeplini cu bună credință, cu profesionalism, să spunem, obligațiile care sunt stabilite în fișa postului, dar, deși nu se prevede în mod expres acest lucru, avem acest articolul 35 care face referire la angajarea răspunderii registratorului. Evident, neglijența în îndeplinirea, neglijența sau întârzierea în soluționarea lucrărilor, absența repetată, întârzie la serviciu, încalcă regulamentul de ordine interioară, refuză să-și îndeplinească atribuțiile de serviciu, alte interdicții stabilite de lege. Evident, nu mai insist asupra acestor aspecte. Sunt, din punctul meu de vedere, începând de la această problemă a angajării răspunderii registratorului, sunt oarecum copiate, preluate din Codul Muncii toate aceste situații. Ultima problemă, încetarea raportului de muncă, evident prin demisie, prin pensionare în condițiile legii, dacă i-a fost aplicată sancțiunea desfacerii disciplinare a contractului de muncă. De asemenea, în cazul în care a fost condamnat pentru săvârșirea unei infracțiuni de serviciu sau în legătură cu serviciu sau a săvârșit cu intenție o altă infracțiune, plus alte câteva situații, nu mai insist asupra lor, cred că am vorbit puțin cam mult. Ca scurte concluzii, cine este, după părerea mea, acest registrator? Așa cum am spus, își dobândește statutul, calitatea prin numirea în această funcție prin decizia directorului Registrului Comerțului, este o funcție de specialitate juridică, își desfășoară activitatea în temeiul unui contract de muncă, fiindu-i aplicabile dispozițiile Codului Muncii, dispozițiile Codului Muncii, este o activitate de interes public. Prin urmare, așa cum am spus la început, cred că argumentele prezentate vin să susțină ideea că va avea statutul unui funcționar public. Evident, legea 265 face referire la faptul că în exercitarea atribuțiilor sale nu va putea fi supus niciunei influențe, presiuni, constrângeri sau intimidări din partea niciunei persoane sau autorități. Aici la fel mi-am pus oarecum întrebarea dacă putem să spunem că este inamovibil. Nu cred că este inamovibil. Evident, actele emise de către registratorul de la Registrul Comerțului, adică aceste încheieri prin care se pronunță asupra cererilor de înregistrare sau înmatriculare, sunt acte de autoritate publică și au forța probantă și forța executorie prevăzută de lege. Nu am observat însă exact care este forța executorie prevăzută de lege. Așa cum am spus, ca o propunere de lege ferenda, am considerat că ar fi oportună o discuție mai amplă și o dezvoltare a acestui statut al registratorului pentru a vedea dacă ne aflăm cumva în fața unei noi specialități juridice. Așa cum am spus, nu este cu siguranță o profesiune liberală. Nu este, registratorul de asemenea nu are nici statutul de magistrat, deși dacă stăm să ne gândim puțin, există funcționari în Ministerul Justiției care au, din anumite considerente, au și statutul de magistrat, dar nu cred că este cazul în această situație. Evident, așteptăm normele metodologice ca să putem să ne lămurim și eventual să corectăm sau să completăm opinia pe care am exprimat-o cu această ocazie. Vă mulțumesc, doamna profesor Stoica, doamna prodecan. Eu o să mai prezint o comunicare marțea viitoare la
conferința Știu, stat cu știu. cărpenarul la facultatea de drept și avem exact spre același lucru ne îndreptăm. Deci acolo vor fi concluziile. Mulțumim. Abia aștept să ne împărtășiți. Da, nu știu, o să le ascultăm și pe cei de la concluziile celor de la facultatea de drept. Vă mulțumesc. Da, Doamna de la Prodecan? universitate. Mulțumim mult de tot pentru prezentare. Chiar un articol extrem de interesant, l-am urmărit și pe ecran. Rugămintea acum este dacă o avem și pe doamna Marica. O să trecem din nou în sfera dreptului muncii, ne reîntoarcem. Cred că am văzut-o. Îi dăm cuvântul și doamnei lector universitar Mihaela Marica, colega noastră de aici din Catedra la Facultatea de Drept ASE. Mulțumesc! Mulțumesc mult! Dacă se poate, am o prezentare în PowerPoint. Se poate închide. Poate pe doamna Deac să închidă share screen, pentru că nu se mai poate. Mulțumim! Este complicat că am uitat cum funcționează Zoom-ul. Numai o secundă, vă rog să-mi dați voie. Nu știu unde e Zoom-ul. Stai, am găsit. Cred că e în regulă, da? Da, acum da. Mulțumim mult! Mulțumesc. Da, acum da. Mulțumim mult! Se vede? Nu, nu se vede. Acum da. First of all, hello everyone. My name is Mihaela Marica. I'm lecturer at the Faculty of Law within University of Economic Studies. The topic of my research refers to several elements regarding the legal framework on on-call duty for teleworkers. In a summary, the increased flexibility of work arrangements often takes the form of remote working, teleworking or telecommuting, and has apparently life easier for more workers. At the present time, telework is not only the expression of policy that pursues the greater flexibility of work arrangements, but also the consequence of significant changes in the organization of working time that were generated by the COVID-19 pandemic. Under these circumstances, numerous surveys has demonstrated that teleworkers tend to work longer hours than office-based employees under a standard employment contract. Teleworkers find it's difficult to maintain the boundaries between private and professional life. Since their workstation practically can be anywhere. For instance, restaurant, airport, or park. Starting from these premises presented above, it is important to emphasize that the contractual differences concerning the working time organizing in the case of teleworkers may entail differences in the juridical treatment and may result in discrimination in favor of standard work and against teleworkers. In this respect, the practice given by the European Court of European Union in its interpretation of working time directive is important. Therefore, starting from the analysis of aspects in the content of working time directive
adapting by European states in the matter of working hours, I have deemed it necessary to provide an overview of relevant decisions of European Court of on working time, which have allowed me to draw some conclusions on juridical regime on on-call duty in the case of teleworkers. The Fundamental Act adapted at European Union level in the matter of working time is the Working Time Directive concerning aspects of working time organization. Its norms impose a minimum protection standards concerning the safety and health of workers by setting a minimum rest period daily, weekly, and annually, which the member states have to observe. In the context of directive provisions on certain aspect of organization of working time, the phrase working time and rest period, the phrase the working time indicates any period during which the worker is working at employer disposal and carry out his activity or duties in accordance with national law. Also, it is important to emphasize that the division working time, rest time may create significant difficulties in practice. In identifying the working time in the case of working duties accepted by on-call workers who are constantly available for work even during their rest period. In the context which the directive on a certain aspect of working time organization does not offer much information about on-call duty. The jurisprudence of European Court is very important in this respect. European jurisprudence has introduced a number of distinctions concerning the appreciation of on-call duty, the interval time during which employees have to return to work if they are called back, and the extent to which the interruption occurring during the workers' free time because of on-call duty considerably restricts their private life, their private activities. The Court of Justice of the European Union has provided a number of cases. In one of these cases, the European Court ruled that the decisive factor in defining working time is the requirement that the worker should be physically present at the workplace indicated by the employer, and should be available to the employer so that the worker is able to perform work immediately if needed. In other case, the Court of Justice of European Union ruled that the standby time of worker at home who is obliged to respond to call from the employer within a short period of time must be regarding as working time. Another opinion of the European courts is in the sense that the court ruled that the distinction must be made between on-call duty when the doctors must be present at the workplace, and on-call duty when the doctor must be contactable and available. If the doctor must be contactable at all time, then only the time while he does actual work must be regarded as working time, and remaining time is to be regarded as rest period.
Another equally important solution offered by the European Court in this respect states that if a worker is obliged to be on standby duty, available at home, and is required to respond to calls from the employee within 8 minutes, this time is to be considered as working time. Starting from these general rules, the solution on on-call duty in the case of teleworkers can be constructed on the basis of this jurisprudence. And since the stipulations of directive, working time directive, do not include derogations for digital workers, and the jurisprudence of European Court does not exempt them from the application of directive provisions. Consequently, in the case of on-call duty, on-call time duty of teleworkers outside the working hours, in this context, there is a significant distinction between the active part of on-call time and in the case of teleworkers, and the inactive part of on-call time. In the sense of latter notion, if the teleworker is not required to be by the employer to respond to calls, the period of availability, the standby period, while the teleworker is ready to answer, is not working time, but is a rest period in accordance in light of jurisprudence of European Court. Instead, the period while the teleworker is performing work during on-call duty, this should be always appreciated as working time. In the second case, the case of on-call time duty of teleworkers obliged to respond to employer's call within a short interval of time. In this situation, must be regarded as working time, since the short period of time while the teleworkers must answer to call has a negative impact on the freedom of teleworkers to manage their free time. In the situation, in the case of on-call duty, on-call time duty of teleworkers obliged to respond to calls within a longer interval of time, as I have shown, the court's decision take each context into consideration, but not to such a degree that this removes any form of protection from workers. Thus, even when the interval time within which a teleworker must respond to employer's call is longer, if this poses significant restrictions on the private life of teleworkers, then the respective period should be treated as working time. A solution to this problem in the matter of organizing of working time is a proposal of directive concerning the teleworkers' right to disconnect. That means teleworkers' right not to be at employer's disposal at a certain moment of the day,
At the present time, the proposal of the directive is not yet a formal act binding the member states. But under the legal regime of directive, this document will be mandatory enacted into national legislation. As a conclusion, in real life, teleworkers do not always enjoy complete freedom to manage their own free time. And the current proposal of directive concerning the teleworkers' right to disconnect is an important factor that stresses the protective spirit of European law. Thank you. Not least, participant to our conference, Mrs. Andrada Tarmigan. She has a paper, Letterbox Companies Overview of the Phenomenon with an emphasis on the construction industry. Thank you, Andrea. We'll have a very brief presentation. It refers to letterbox companies. Of course, that the subject is quite broad, so I chose to only refer to the construction industry. First of all, just as an introduction, I started from Articles 49 and 54 from the Treaty of the Functioning of the European Union that regulates the freedom of establishment. That, of course, allows any type of undertakings to move, grow, and restructure on the territory of the EU. But, of course, there are certain limitations, and they have to comply with the proper applicable legislation. Also, in the idea of somehow of an introduction, letterbox companies aren't illegal just as they are. They can be set up for legal purposes as well. I won't go very deep into this, but of course they are more popular and more well-known and attributed for illegal purposes. Probably all of us heard of abusive, illegal, or even criminal behavior that is attributed to this type of letterbox companies. And the idea is, of course, to distinguish between those legal and illegal purposes. We have the Court of Justice case law that stresses basically the criteria upon which we can make a difference between them. And the point is that a company, the mere fact that a company does not conduct any business in the country of incorporation is not sufficient to prove the existence of fraudulent behavior. Some common feature of the letterbox company, though, are indeed the absence of an economic activity in the country in which they are registered, also the existence of cross-border elements in cases where the economic activity is carried out in a country other than the country of incorporation, or where the letterbox is set up and used for a cross-border purpose, and we're going to see some examples in a minute. Regarding the construction field, letterbox companies are usually used in subcontracting arrangement as a matter, as a problem of employment and social security area,
with the purpose of course, avoiding the payment of social contribution or higher wages. Usually, as a modus operandi, letterbox companies are established in the member state that is well known for lower social contributions, and the only activity here is posting of workers that will actually conduct the works in another member state where, of course, there are higher social contributions. These arrangements are often quite complex. They involve a number of companies established in both member states, both the state of origin and the other one, the one with the higher social contributions. Another important aspect, I think, is that letterbox companies do not necessarily have to be set up in different jurisdictions in order to avoid regulation, even though this is the classical example. There have been some cases in Romania as well. But also, there can be a situation of the so-called employing agency that signs the contracts with workers, often not for a longer period than 6 months, because for a longer period it would be quite problematic. And the idea is that in the end these companies are dissolved or end up being bankrupt, and they avoid paying the due wages to the employees, or they avoid paying fines and so on. And of course, by this means, the liability towards the state or the employees is avoided. So this is a case where you don't have two different states, you have just one, and the means is by this employing agency. Another situation is, because I referred to the period of 6 months, is that in which workers are paid for a period up to 6 months based on the rules from their country of origin. So even if they work in a state with higher paying social contributions, for the period of 6 months, for the first 6 months or up to 6 months, they will be paid with a lower income. And there are a lot of studies that show that very large companies from very high wage countries actually save up hundreds of millions of euro each year by doing these practices. Another thing, another hypothesis that I would like to mention, again, in order to avoid fines for non-declaring workers, these attempts to avoid social security contribution, some employers go up to concealing the identity of the actual employer, and they outsource employees to these letterbox companies. And basically, these limited liability companies that are used to conceal the identity of the actual employer only serve as vehicles for declaring employees and for billing purposes, but officially they are usually run by a single person that acts as the registered shareholder or the managing director, and that is basically a front man from abroad. And as I said, the idea is that the identity of the actual employer is concealed. Regarding the difference between member states, we have some member states, as again most of us heard of at least, that require minimal
conditions for having setting up a letterbox company, and that are very popular for this kind of arrangement, because basically you only need to have a registered office mainly in order to open up a company. And here we have some examples with Switzerland, Hungary, Cyprus, and so on. Second category of states refer to those where you have to have a real seat, meaning that the legislation of these countries actually require undertakings to prove a more factual connection. So you have to show something else beside from actually having the registered office. So usually you have to be able to prove that you have some activity, you have the central administration, you have the place of effective management, and so on. Here we have some examples with Spain, Austria, and so on. And also we have a third category that is very similar to the second one, not so easy for setting up letterbox company, but the idea is that here the legislation requires some factual connections beyond the register office, but the conditions aren't so clear as in the second category. Of course, that there are also differences regarding the way in which the authorities of member states verify company information. In some countries, they only have a verification before the company is registered or at the registration stage, which of course makes it easier for setting up letterbox companies. On the other hand, we have other states where you also have a verification after the registration is completed, which of course makes it a bit more difficult. The idea is, just to conclude, the idea is that, as I said, the subject is quite broad, and the problem is the fact that even though all of these practices are very well known, there are a lot of studies, a lot of case law, as I said, also from Romania, from the construction industry, from the transportation industry, and in general, in any industry where you have a lot of workers, and would make sense to kind of cut the costs on their salaries and on their social contributions. So even if there are a lot of case studies and these practices are very well known, in practice it is still really difficult to prevent or to discover these cases. Most of them that were discovered after years and years. And the idea from everything that I've read is that at the level of the European Union, it should be the legislation should somehow try to prevent this situation, because it is obvious that as the legislation is now, it is not enough for authorities to discover, and even if they somehow find out or have information that certain, usually a large company, has these types of practices, it's very difficult, because usually there are more than 2 small companies in different countries that are involved, and it's quite difficult for the authorities, such as the trade register, to discover these practices. That's it. Thank you for the attention. Thank you so much for your presentation. And in a very final conclusion of today's conference, we were more than happy to have a lot of guests, professionals in everything that they do.
with a huge variety of themes from all sorts of branches of law. We had areas regarding criminal law, fiscal law, commercial law, EU law, the digital era, let's say, also, and the challenges on its that it brings on legislation. So I think that we can all say that we're living here with a lot of new details and information that we need to think about, and we are definitely going to organize and continue organizing conferences where we can all have benefits and why not say learn, because we never need to stop learning. Thank you everyone for participating, and until next time we will say goodbye.